Salutare tuturor! Ieri regele Charles l-a primit la un dineu pe Donald Trump și a spus niște lucruri. Nu știu la ce se gândea Trump în momentul în care Charles spunea că sprijină Ucraina. Dădea din cap, am văzut așa că dădea din cap pentru că nu își putea permite să insulte gazda, o gazdă de la cel mai înalt nivel, la care Donald Trump nu o să mai aibă parte de așa ceva, pentru că nici Putin, nici Xi Jinping, nici un lider european, nici un lider mondial nu se ridică la nivelul acestei vizite. Și unul dintre subiectele principale este faptul că regele Charles și-a exprimat sprijinul pentru Ucraina la o întâlnire cu Trump. Alte subiecte importante sunt Zelensky spune că Ucraina va primi rachete pentru Patriot și pentru sistemele HIMARS în cadrul a 2 pachete Pearl. Vedem și cum o conductă a fost inundată, o conductă pe care v-am prezentat-o zilele trecute prin care au pătruns invadatorii ruși, a fost în momentul de față inundată de către forțele de apărare ucrainene în regiunea Kupiansk. Zelensky afirmă că Rusia pregătește încă 2 campanii ofensive grele, puternice. Regele Charles și-a exprimat sprijinul pentru Ucraina la o întâlnire cu Donald Trump. Acesta spune: astăzi, când tirania amenință din nou Europa, noi, împreună cu aliații noștri, suntem uniți în a sprijini Ucraina pentru a descuraja agresiunea rusească și a asigura pacea. În discursul său, Trump a numit a 2-a vizită de stat în Regatul Unit, una dintre cele mai înalte onoruri din viața mea, cu siguranță că este, și și-a exprimat speranța că va fi ultimul președinte căruia îi se vor acorda 2 vizite de stat la rând. Deci este și bădăran. Trump l-a lăudat de asemenea pe prințul William, numindu-l un fiu remarcabil, și a menționat recuperarea prințesei Wales după tratamentul pentru cancer. Președintele SUA a subliniat de asemenea legătura dintre Statele Unite ale Americii și Marea Britanie, spunând că acestea au o relație specială. Și începe aici delirul lui Trump. De asemenea, s-a lăudat că Statele Unite au obținut un succes incredibil. Acum doar un an, țara noastră era foarte bolnavă, iar astăzi, în opinia mea, suntem cea mai de succes țară din lume. De fapt, nimeni nu pune la îndoială acest lucru. Doar o mare parte din asta vă datorăm și vouă și fundației pe care ne-ați oferit-o la început când am obținut succesul împreună, a adăugat Trump. Lăudăroșenie și iată și un fel de lingușală pe lângă Casa Regală a Marii Britanii. Dar hai să vedem ce zice cu subiect și predicat. Today, as tyranny once again threatens Europe, we and our allies stand together in support of Ukraine to deter aggression and secure peace. Da? Today, as tyranny... Nu are cum să nu fie de acord cu regele Charles. Asta e clar și chiar și Trump poate să fie pus la punct așa într-un colțuleț, într-un astfel de context. Zelensky spune: Ucraina va primi rachete pentru sistemele Patriot și HIMARS în cadrul a 2 pachete Pearl. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a anunțat că primele 2 pachete din cadrul mecanismului Pearl vor include rachete pentru sistemele Patriot și HIMARS. Președintele a declarat aceste lucruri în cadrul unei conferințe de presă comune cu președinta Parlamentului European, Roberta Metsola. Ucraina a primit deja peste 2 miliarde de dolari de la parteneri internaționali special pentru implementarea programului Pearl. Potrivit acestuia, această sumă ar putea crește la 3,5-3,6 miliarde de dolari în octombrie. Primele 2 pachete valorează câte 500 de milioane de dolari și ce va conține aceste pachete? Aceste pachete vor include cu siguranță rachete pentru sistemele Patriot și HIMARS, a declarat Zelensky. Ieri, guvernul SUA a aprobat un nou pachet de ajutor militar pentru Ucraina care va fi livrat în viitorul apropiat.
Acesta este primul caz de utilizare a unui nou mecanism dezvoltat de către SUA și țările aliate, care prevede transferul de arme către Ucraina din stocurile SUA, folosind fonduri de la națiunile partenere. Mecanismul se numește PEARL, adică lista priorităților privind cerințele Ucrainei, și este conceput pentru a furniza prompt armatei ucrainene arme pe care Statele Unite le pot furniza în cantități suficiente. V-am prezentat săptămâna trecută cum au pătruns printr-o conductă niște trupe rusești. Dacă vă mai amintiți, ăsta era videoclipul pe care vi l-am prezentat, cum ieșeau din văgăuni soldații ruși cu rucsacuri de provizii și muniții. Iată, în această imagine. Da, între timp, ce s-a întâmplat aici? S-a întâmplat așa. Forțele ucrainene au avariat și inundat o conductă subterană din apropierea orașului Kupiansk, folosită anterior de către trupele rusești. Despre acest lucru a relatat Yuri Fedorenko, comandantul regimentului separat 429 Ahile de sisteme fără pilot, adică de dronaj. În prezent, mișcarea inamicului nu este detectată de către această țeavă. Din cauza focului constant din zona de luptă, nu a fost posibilă săparea țevii folosind echipamente de geniu, așa că apărătorii au blocat supapele și au folosit muniție de geniu pentru a o distruge. Mă întreb ce s-a întâmplat cu toată infrastructura de acolo, din țeavă, toată infrastructura rusească și militarii ruși în momentul în care ucrainenii au intervenit. Și aici o să vă dați seama despre cât de mare preț și cât de mult pun preț pe viața soldaților ruși, conducătorilor de la Kremlin. Potrivit comandamentului, acesta a efectuat apoi lucrări subterane, ceea ce a făcut posibilă utilizarea conductei ca mijloc de deplasare. O serie de atacuri cu foc în apropierea râului Oschil au deteriorat structura și au inundat-o, forțând inamicul să folosească trecerea Oschil. Fedorenko a subliniat că acest lucru nu include posibilitatea restaurării ulterioare a conductei, așa că este monitorizată îndeaproape. Dacă inamicul încearcă să pompeze apă, să sudeze sau să refacă conducta, dacă aceasta nu a fost grav avariată, forțele de apărare ucrainene au deja un algoritm dovedit pentru a o repara. Zelenski afirmă că Rusia pregătește încă 2 campanii ofensive importante. Forțele ruse pregătesc încă 2 ofensive la scară largă, după 3 campanii eșuate din acest an, a declarat președintele Volodymyr Zelenski într-un interviu acordat pentru cei de la Sky News, publicat pe 16 septembrie. Se pregătesc pentru încă 2 operațiuni ofensive în toamnă. A spus Zelenski, au fost deja 3, iar în viitor urmează încă 2 campanii ofensive intense. Remarcile vin după ce președintele rus Vladimir Putin le-a spus oficialilor americani că intenționează să cucerească întreaga regiune Donbass din estul Ucrainei până la sfârșitul anului 2025. Potrivit surselor Reuters, Putin consideră că forțele sale câștigă în ciuda progreselor limitate. Din noiembrie 2022, Moscova a câștigat mai puțin de 1% din teritoriul ucrainean suplimentar, în ciuda faptului că ofensiva sa din vara anului 2025 a avansat într-unul dintre cele mai rapide ritmuri de la sfârșitul anului 2024. Zelenski a atribuit eșecurile militare rusești pierderilor semnificative de personal și echipamente. Au pierdut pentru că a existat un număr mare de victime în rândul personalului și un număr mare de echipamente pierdute, a adăugat acesta. Ceea ce le-am spus europenilor și ceea ce am spus la Casa Albă, rușii nu vor putea să ne cucerească estul. Și vedem aici o hartă cu teritoriile ocupate de către Rusia. Este vorba despre o cincime din teritoriul ucrainean din această zonă, da? Zelenski a respins de asemenea afirmațiile conform cărora Rusia ar putea captura orașe precum Sumă din nord-est, numindu-le minciuni și manipulare. La începutul acestui an, armata rusă a deschis un nou front în regiunea Sumă, ocupând mai multe sate în mai și iunie. La începutul lunii septembrie, Zelenski a declarat că ofensiva a fost complet dejucată.
Cred că rușii o duc mai rău decât se așteptau, a adăugat el, o duc mult mai rău decât i-au spus lui Putin, el nu știe despre asta. The Economist a estimat că Rusia a pierdut aproximativ 31.000 de soldați între 1 mai și 9 iulie, în timp ce statul major general al Ucrainei estimează pierderile totale ale Rusiei de la începutul războiului de amploare din februarie 2022 la aproximativ 1.100.000 de oameni, de ruși. Zelenski a declarat în luna august că Rusiei va mai trebui 4 ani pentru a ocupa complet Donbassul, o regiune din estul Ucrainei formată în mare parte din regiunea Lugansk, ocupată, și din regiunea Donetsk, parțial ocupată. Trecem la ziua 1303 a războiului din Ucraina. Și vedem că în ultimele 24 de ore Rusia a pierdut 930 de militari, 2 tancuri, 33 de mijloace de artilerie, un lansator de rachete. Lista întreagă a pierderilor rusești o vedeți în această imagine. Și acum trecem la hărțile Deep State să vedem modificările pe fronturile rusești în perioada 16-17, din 15 până în 17, de fapt că în 15 v-am prezentat ultima evoluție a fronturilor. Pe ieri n-am avut, din păcate, că nu au fost înregistrate. Și vedem că în sud, în zona Herson, n-au existat modificări ale fronturilor în această perioadă. În schimb, în Zaporojie, în regiunea Zaporojie, vedem acest avans rusesc în această zonă. Vorbim despre aproximativ 4 km pătrați la sud de Novomihailivka, deci în această zonă, așa cum se poate observa, este un avans rusesc destul de consistent. Dacă dăm un ochi pe regiunea Pokrovskului și vedem că în continuare modificări ale fronturilor nu sunt înregistrate de către cei de la Deep State, de către analiștii de la Deep State. Mai la nord spre Chasov Yar, frontul este de asemenea destul de stabil. Kupiansk, în schimb, observăm că rușii au reușit o pătrundere la sud de Kupiansk, la sud-est de Kupiansk. Vedem despre ce e vorba. Este vorba despre o pătrundere minoră de aproximativ 3 km pătrați în această zonă, așa cum se poate observa. Aici este Kupianskul, dar rușii au mai pătruns aproximativ 1 km pătrat, încercând, la nord de Kupiansk, aici e Kupianskul, da? Încercând să prindă în clești Kindrashivka. Da? Vedeți, acesta este așezarea, orașul Kindrashivka, și rușii încearcă să o prindă într-o menghină, într-un clește. Mai la nord, așa cum se poate observa în regiunea Vovchansk, în zona Vovchanskului nu există modificări ale fronturilor. Dăm un ochi și pe regiunea Sumă și vedem că ucrainenii în continuare dețin teritorii rusești la Tetkino și la sud-vestul Kurskului și au reușit să, așa cum se poate vedea, să mențină frontul, un front stabil, și să își consolideze aceste recuceriri, aceste eliberări ale orașelor Andriivka și Kindrativka. Merge mai departe către campania ofensivă rusească în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 17 septembrie. Administrația Trump ar fi aprobat primele sale vânzări militare externe finanțate din fondurile europene către Ucraina prin inițiativa listei prioritizate de cerințe ucrainene Pearl, despre care am vorbit. Înalți oficiali ruși continuă să semnaleze public reticența Kremlinului de a se angaja în negocieri care să ducă la altceva decât la capitularea completă a Ucrainei, un lucru pe care Ucraina și aliații europeni nu îl girează și bine fac că nu îl girează. Kremlinul folosește amenințarea cu agresiunea pentru a încerca să împiedice
statele europene să trimită trupe în Ucraina post-belică ca parte a garanțiilor de securitate occidentale. Înalți oficiali ai Kremlinului, probabil cu aprobarea lui Putin, l-au dat afară pe adjunctul șefului de stat al Kremlinului, Dmitri Kozak. Este o știre foarte interesantă pe care nu v-am prezentat-o pentru că știam că vă prezint în acest material. A fost dat afară din funcția sa de rang înalt în urma anilor de dezacord cu politicile lui Putin privind războiul din Ucraina. Agenția de presă de stat rusă, RBK, a relatat pe 17 septembrie că două surse familiarizate au declarat că Kozak a demisionat din funcție în weekend, în perioada 13-14 septembrie, și ia în considerare diverse oferte de a intra în afaceri. Să nu intre el în afaceri de genul pilotajului, a învățat să zboare sau să testeze tot felul de ceaiuri care le sunt rezervate astfel dizidenților din rândul lui Putin. Nu sunt niște dizidenți, ca să zic așa, în adevăratul sens al cuvântului. Dizidenți, așa, nu sunt de acord cu politica lui Putin, își dau seama, și acest Kozak își dă seama că Rusia este foarte aproape de a intra în faliment și astfel a decădea din nou, ca și în anii 90, când a căzut Imperiul Sovietic, așa că vom vedea ce se va întâmpla. Fie cu Kozak, fie cu Putin, fie cu Rusia. Radio Europa Liberă a identificat baza și comandantul centrului Rubicon pentru tehnologii avansate fără pilot din Rusia. Este vorba despre faptul că pe 17 septembrie colonelul Sergei Victorovici Budnikov, care a servit anterior brigada 61 de infanterie și brigada 9 de artilerie, districtul militar Leningrad, este comandantul centrului Rubicon. Elementele Rubicon au jucat un rol decisiv în cucerirea regiunii Kursk la sfârșitul anului 2024 și au operat în direcțiile Kupiansk și Pokrovsk la sfârșitul lunii ianuarie 2025 în direcțiile Harkov și Vuhledar. Da, exercițiile militare de comandă și stat major ale Organizației Tratatului de Securitate Colectivă au loc lângă Kârgâzstan în perioada 17-20 septembrie. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu direcția Sumă, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, direcția Pokrovsk, Mirnograd, Zaporojie, Kamianske și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi, dar nu înainte de a vă îndemna, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!